Salutare din Croația! În cazul în care nu ați văzut vlogul anterior, suntem pe insula Brač din Croația și locuim pentru 3 luni în orașul Supetar. Am făcut deja un vlog în care am vorbit despre cum am ajuns aici, despre cum arată cazarea și orășelul în care stăm. Și astăzi am pornit într-o excursie aici pe insulă. O să traversăm insula de la nord la sud, pornim din Supetar și o să ajungem în Bol, pe coasta sudică a insulei. O să facem drumul ăsta cu autobuzul. Chiar acum mergem spre stația de autobuz din Supetar. Vrem să descoperim și alte locuri de aici, de pe insulă, și, cel mai important, vrem să facem un traseu de drumeție până pe cel mai înalt vârf de aici, de pe insulă, și cel mai înalt punct din toată Marea Adriatică. Pe insule din Marea Adriatică. De pe insule, da. De pe insulele din toată Marea Adriatică. Și priveliștea de acolo trebuie să fie spectaculoasă. Așa că ne grăbim. Am urcat în autobuz și mai sunt câteva minute până plecăm spre Bol. Biletele costă 7,20 € de persoană dus întors. Adică puteam să luăm bilete doar pe un sens și era 6,60 €, dar au pe ruta asta, Supetar-Bol, au varianta de bilet deschis, se numește, adică e un bilet dus întors și poți să te întorci la orice oră vrei în ziua respectivă. Sau, din ce am văzut pe bilet, pare că ai putea să te întorci oricând timp de 30 de zile cu același bilet. O singură dată în fiecare zi, nu e abonament. Da, și biletul, adică prețul pare ok, pentru că sunt undeva la 40 de km, dacă nu mă înșel, până la Bol și mergem cam o oră cu autobuzul. Și o să fie interesant că traversăm practic insula și vedem și puțin din mijlocul insulei, din partea de sus a insulei. Am ajuns în Bol, suntem pe coasta sudică a insulei și o să căutăm direct intrarea spre traseul de drumeție despre care vă spuneam. Da, asta e obiectivul astăzi. Da, asta e obiectivul și eventual la întoarcere o să ne plimbăm pe aici prin sat, e sat, Bol, stațiune. Da, comună scrie comuna Bol când cauți pe AccuWeather, pe vreme, pe meteo. E ziua scurtă, se întunecă destul de vreme și atunci de asta preferăm să facem prima dată traseul și după eventual să ne plimbăm prin Bol. Dacă mai apucăm astăzi. Ideea e că, deși autobuzul are programul scurt în ectosezon, ultimul e la 4:30 masă, deci chiar când se întunecă. Și atunci... Panda am urcat. Păi abia începem. E o stradă abruptă pe aici. Așa că acolo sus e. În față. Acolo sus trebuie să urcăm. Da. Așa cred. E mult mai cald aici față de cum era la noi când am plecat. Da, bine, ideea e că la soare se simte foarte cald, adică pe meteo zice că ar fi 13-14 grade. Dar se simt 20 lejer. Da, când nu bate nici vânt deloc. Teoretic trasee va avea o oră jumate, scria pe internet. Doar atât? Păi da, că distanța nu e lungă, doar că urci de la 5-6 metri până la 780. Uite, acolo e vârful, da. Acolo unde se vede releul ăla, să ce e acolo. Da, deci altitudinea nu e foarte mare, sunt 780 de metri, doar că e diferență de nivel. Da, și la prima vedere arată drăguț localitatea. Seamănă, nu, foarte mult cu Supetar sau cu ce mai e pe aici pe insulă sau prin zona Mediteranei, dar diferă un pic că e mai aproape muntele.
Am găsit intrarea pe traseul marcat. E plin de indicatoare și marcajele sunt foarte dese. Uite, încă unul aici. Și cred că o să urcăm așa și undeva după muntele ăsta ar trebui să fie vârful. Vidova Gora se numește. Dar chiar e foarte des marcajul. Cercul ăsta roșu, adică e alb cu bordură roșie. Da, dacă e semnul ăsta înseamnă că e marcaj. Universal în nu în Muntenegru, în Croația, așa era și în Muntenegru, da. Cam toate, cam și în Europa, dacă nu mă știu, și în Austria, parcă țin minte că l-am dat, tot așa era semnul. Și ne-am mai întâlnit cu câțiva drumeci. Care deja coborau. Și, da, coborau. Și chiar și în stația de autobuz, în Sufletar, mai erau un grup de doamne din astea 60 plus. Plecau și ele duminica pe traseu, localnice. Dar mergeau pe alt traseu, că sunt mai multe aici pe insulă. Da, în partea de vest a insulei sunt niște, nu să le zic așa, un fel de mini-peninsule, peninsule mici. Și acolo se poate face câte un traseu și se vede frumos în partea înspre vest, înspre Italia. Aici în cățea, sper că nu este. Ups, bagă viteză. Cred că sunt acolo închiși, nu? Gata că ți-e, gata că plecăm. Și e important de spus că e foarte bine să mergi pe traseele astea cu încălțăminte cu talpă aderentă și cu, nu știu cum să zic, dură, adică nu Adidas de alergat. Pentru că sunt bolovani foarte mari și dacă tot traseul e așa și la urcare și la coborâre o să fie dureri de tălp dacă mergi cu ceva foarte subțire la talpă sau foarte moale. Acum asta e opinie personală, că alții poate aleargă pe aici în încălțăminte de alergat. Până acum e lin, adică nu am întâlnit porțiuni din astea abrupte. Momentan poteca e așa. E pe pietriș din ăsta pe jos, dar nu te încurcă. Și fain că mai vezi așa câte un pin și vegetație din asta mediteraneană. Ce să fie? Poartă în față. A, aici. Și un... Dar oare de ce? Pentru animale? Da. Dar nu mă așteptam să fie așa de cald. Da. Pentru Asta că efectiv mi-e cald. Soarele e foarte cald, adică la umbră se simte că e răcoare. Noaptea a fost cam 5 grade, cred că azi noapte, 5-6 grade. Și Am cu mine geaca de soft shell polar. Mi-am luat bandana, am zis că o să-mi fie frig, poate îmi pun pe cap. bine, poate, adică sus probabil că se bate vântul. Numai aici suntem pe vale și la ușor adăpost de vânt. E foarte spectaculos peisajul cu se văd stâncile astea și vegetația asta care e permanent verde. Chiar îmi place, n-am ce să zic. Da, și ipoteca e evidentă, clară, nu te pierzi. Uite, e foarte des marcajul. Cum se vede orașul Bol și satul, localitatea, și insula Hvar. Am făcut deja cam o oră și un sfert de când am plecat de la autogară și am mers în ritm destul de alert, adică destul de sportiv. Și mai avem puțin și ajungem în creastă. Și de acolo o să mai urmeze puțin de mers până pe vârf.
Dar asta, ultima porțiune, a fost destul de abruptă, adică am urcat în serpentine, dar destul de abrupt. Și tot pietriș din ăsta. E fain. Uite. Ce, de unde venim? Acolo e Bol, localitatea din care am pornit. Ai zice că n-am mers atâta, dar chiar am mers. Se înfleașcă. Ce mai zi de iarnă la Marea Adriatică. Am ajuns în creastă, oameni buni. Și de aici, cred că acolo unde e releul, acolo e vârful. Dar se vede foarte fain. Și spre Bol, și spre Alpii din Arici, de pe continent. Foarte faină priveliștea. Și nu știu exact de ce e gardul ăsta. Probabil delimitează vreo rezervație sau ceva, nu-mi dau seama. Dar de când am ajuns în creastă, tot mergem pe lângă el. Gata, suntem pe vârf, pe Vidovogora, care are 780 de metri altitudine și e cel mai înalt de pe insula Brač și de pe toate insulele din Marea Adriatică. Și priveliștea e minunată. Chiar merită să urci aici. E destul de abrupt traseu în ultima porțiune, dar face toți banii urcarea, face tot efortul. Se văd Alpii din Arici, cum ziceam și mai devreme, se vede până în Bosnia. Sunt niște munți înzăpeziți care 100% fac parte din Bosnia. După ce ne-am uitat pe hartă, ne-am dat seama. Se vede insula vecină, Hvar, și se vede localitatea, foarte fain, Bol, din care am urcat. Și tot lângă Bol e și plaja Zlatnira, care apare ca una dintre cele mai frumoase 10 plaje din lume. Și dacă avem timp, am vrea să coborâm la ea, să vedem cum arată și de jos. Că noi o vedem foarte fain de sus, dar să vedem cum arată și când ajungem pe ea. Dar foarte faină priveliștea. Mai sunt ceva oameni pe aici. E un releu, o stație meteo și ceva ruine ale unei bisericuțe. Sfântul Vitus, că tot ziceam Vidovogora, Sfântul Vitus s-ar traduce, muntele Sfântului Vitus. Da, mai sunt ceva oameni care au urcat cu motocicleta. Este drum asfaltat până aici, dacă nu vreți să faceți ca noi, dar merită traseul. Până pe vârf, până la releul care e pe vârf, este drum asfaltat. Deci se poate ajunge fără probleme și cu mașina. Am văzut asta și pe internet, că era un drum, nu știam sigur dacă e asfaltat sau nu. Și acum ne întoarcem dator pe traseul pe care am urcat. Pentru că mai avem cam 2 ore jumătate până pleacă autobuzul și deja se simte că nu mai e atât de cald. Că pe vârf, chiar dacă era ora prânzului, era mai puțin cald decât în momentul în care am început să urcăm. Și probabil că vara sau când e mai cald, e multă lume aici cu mașinile. Am făcut cât? Am făcut 2 ore? 2 ore. Exact 2 ore. Da. Și n-am mers, da, n-am lălăit-o, am mers chiar rapid. Da, adică cred că pauze mai mult de 2-3 minute n-am făcut și pauze puține. Am fi vrut să stăm mai mult aici, că era și o băncuță drăguță și loc de popas. Am care repede ceva și coborâm pentru că suntem presați de chestia asta cu autobuzul. La întors probabil facem vreo oră, că e ușor de coborât și merg mai alert.
Dar probabil nu o să, nu știu sigur dacă mai avem timp să mai ajungem la plajă. Păi nu, dar dacă mergem la plajă, poate vizităm orășelul. Că Da, asta da. până la plajă sunt cam 2 km. Și dacă mergem până acolo, facem jumătate de oră, 20 minute și ajungem acolo și plecăm. Da, așa Adică- mai venim într-o altă zi. Da, dacă mai prindem o vreme din asta senin și să fie cald, să nu fie vreme de ploaie, putem să venim încă într-o zi. Astăzi chiar a fost super vreme, adică Da. nu mă așteptam să fie așa bine. Da, mă așteptam să fie era coare, adică am văzut că e senin, dar mă gândeam că la 12-13 grade cum arăta și că se simte ca 10 grade, mă gândeam că o să fie destul de, adică de polar. Nu, puteai să fii lejer și în pantaloni scurți. Bine, acum nu regret că m-am îmbrăcat. Da, pe asta e. Imediat o să-mi ia pe mine și polar sau ceva. Dar nu m-am așteptat să fie așa cerul liber, adică am văzut până în Bosnia. Da, uite așa acum, dacă te uiți în fața noastră, se văd crestele de munți din Bosnia și Alpii din Arici și până în Bosnia se vede, pentru că e foarte aproape granița, câțiva 10 km între zona de coastă și granița cu Bosnia. Deci aici în stânga e drumul care merge spre centrul insulei și spre celelalte localități. Aici în dreapta e o parcare și un loc de, nu știu acolo, ca un fel de, Era un fel de chioșc, Da, cred, chioșc, cred că dar va poate funcționează în sezon. da. Și acum noi o să mergem tot înainte, deci practic traseul marcat vine din partea opusă, de cum vine drumul. Da, ne întoarcem pe același Da, traseu. aici scrie înghețată, da, deci Hai scrie. acum ai mâncat Fain, nu? După ce ai Da, da. urcat să mănânci o înghețată. Da, chiar foarte faină vremea și peisajul e superb. Să vezi, cred că se vede până spre Dubrovnik, numai că e un pic de praf în atmosferă și nu-mi dau seama care ar fi, dar se vede toată coasta până spre Dubrovnik. Uite și luna. Minunat! Hai să coborâm. Și undeva la capătul crestei, Culmei, da. cum se vede acolo ultima parte de stâncă mai abruptă, acolo e aeroportul. De pe vârf se vedea puțin cum se gata pista, pentru că e aeroport foarte mic, adică nu sunt avioane de astea foarte mari care trizează aici. Asta da, aeroport cu priveliște. Da. Da, dar și dacă bate vântul sau ăsta, când Da, nu aterizezi... zic că e foarte fain să fii în avionul ăla care aterizează aici. Dar și atent cum e acolo stânca, aici, vezi? Piatra aia. Da, e felie așa, El e și acolo sub ea e liber, e gol. un fel de surplombă. Așa, am văzut un panou din ăsta informativ pe care scria că toți pinii ăștia sunt pini negri, adică Pinus nigra cum avem și noi pe la Herculane. Da, acolo e de banat. Doar că acolo e de banat, da, specie endemică, aici e de Adriatic. Da, dar chiar zicea Andreea că seamănă traseul cu ce urci la spre Crucea Albă de la Herculane și după aia chiar mi-a seama că într-adevăr e și calcar mult, după aia am Da, văzut și pinul. pietriști, pini. Adică m-a dus așa un pic cu gândul la Herculane. Da, doar că când ajungi sus, diferă peisajul. Nu zic că și acolo e ceva. fain. Da, da. Aici e spectaculos să vezi atâtea insule și munți în același timp. Gata. Mergem. După tine. Mergem că se face târziu. Și apune soarele. Sunt doar două așezări aici, în partea de sud a insulei. Bol, localitatea despre care am tot vorbit în vlogul ăsta și din care am urcat, și Murvița. Și sunt doar două pe coasta sudică pentru că terenul e foarte abrupt. Adică, spre exemplu, dacă e să trasăm o linie dreaptă de la plaja pe care am văzut-o de pe vârf, Zlatni Rat, până la vârful pe care am fost mai devreme, sunt doar 2 km distanță. Deci, coboară foarte abrupt terenul de la 780 de metri până la mare. Și atunci e greu accesibil. Din cauza asta sunt doar două așezări, două localități pe coasta sudică. Și ce mai e interesant, insula Braci e numită și insula fără apă. Și, spre exemplu, există doar câteva izvoare în partea de nord a insulei, unde stăm și noi,
Dar cea mai mare cantitate de apă pe care o folosesc pe insulă e adusă de pe continent, din râul Cetina, care curge în Omiș, în orașul Omiș din Croația, în cazul în care ați fost. Au săpat practic un tunel prin munte din partea de nord a insulei până în sud și printr-o conductă transportă toată apa ca să deservească toate localitățile de pe insulă. Și nu numai de pe insula Brač, ci și de pe insula vecină, Hvar. Și asta chiar mi s-a părut wow. Adică nu m-aș fi gândit că nu au sursă de apă pe insulă. Aici, în partea de sud, mai ales, au podgorii întinse, sunt renumiți pentru vinuri, au tot felul de plantații. Și chiar nu m-aș fi gândit că aduc toată apa de pe continent. Da, oamenii aici, în general, se ocupă cu turismul. E plin de unități de cazare în majoritatea localităților de pe insulă. Fac agricultură, măsline, ulei de măsline, rodii, pescuiesc și exploatează calcar. Gata, suntem jos. E foarte ciudat să mergem acum pe asfalt. Adică se simte ciudat după ce am mers câteva ore doar pe pietriș. Și în față se vede Bol, localitatea. Da, și depărtare se văd munții. Foarte frumos. Nu știu dacă vedeți, dar e un vârf așa piramidal pe continent. Chiar foarte faină vremea astăzi. Foarte multe vile pe aici și pe toată insula. Și multe sunt în construcție. Majoritatea au panouri solare. Și la noi, la cazare, Da, e la fel. apa caldă cel puțin e de la panouri solare. Nu știu dacă și cealaltă parte de curent, cealaltă cantitate de energie electrică, dar și nu mai apucat să mergem la plaja aceea Nu o să mai avem timp, da. astăzi, dar adică pe masa asta, dar o să vedem dacă mai reușim să Venim în altă zi. Da, într-o altă zi. Da, noi am crezut că o să terminăm mai repede traseul, dar n-am fost noi de vină, că am mers chiar repede, cel puțin la întoarcere chiar m-am grăbit. Am mers foarte repede. Până nu a fost nimeni de vină, așa e Dar distanța că, și... da, ei îți prezintă pe bloguri că durează traseul o oră jumate, dar că, nu știu, numai dacă ești maratonist faci o oră jumate. Bun, până că am făcut și noi, că el zice o oră jumătate de la intra în traseu, de la semnul respectiv. Și de la noi am mai autogară. făcut bucata de la... Da, și de la autogară zice 2 corect. ore. Și noi am făcut 2 ore 45, dar na, cu tot ce mai stat pe drum, mâncat, vorbit. Hello? Deci, cumva, e bine Stai că indicat tu să luăm timpul înapoi. acolo. Da, e bine, nu? De cred că era... Pe acolo? Da. Da, pe aici. Ca să nu ocolim foarte mult. Și aici e plin de pisici. Dar a meritat să Meritat din plin. facem efortul ăsta fizic și chiar ne-a prins bine că n-am mai fost să trece pisici, cum stau la umbra măslinului. Da, e tigrată. Da. Că n-am mai făcut traseu așa de drumeție de ceva timp. Și acum mergem să luăm autobuzul. Foarte faine casele lor.
din piatră cu obloane, ca și în Supetar. Da, deci aici are și acoperiș din ăsta. Da. Sunt foarte asemănătoare oricum localitățile pe insulă. Toate au câte o bisericuță în centru, case de piatră. Dar mă gândeam ca să mai găsim case așa destul de multe, cu acoperiș din ăsta de piatră. Da. Și asta e chiar renovată cât de cât. Da, și casa tot din ceva piatră. Că unele au doar, cum să zic, adică se aplică peste structură o piatră decorativă. Da, că doar se lipește decorativă, da. Dar au cariere. Exploatează calcarul și atunci, și oamenii își fac casele din piatră. Da, asta vezi, asta nu e piatră, e doar... Da, asta e decorativă. Da, și aia de lângă e piatră. Da. Uite, ce acoperișul. Da, și mai asta din față acolo. Chiar în colț aici, în stânga, e piatră. Am ajuns în zona portului. Deja e așa o lumină de apus. Da, o să punem apus aici, pe insulă. Localitatea asta are până 2000 de locuitori, e foarte mică. Dar are legătură cu Split. Adică poți să ajungi de aici din Bol până pe continent, în Split, cu catamaranul. Deci nu cu feribot, cum e în Supetar. Cu catamaran, adică poți să mergi ca persoană pe jos sau cu bicicleta, dar nu poți cu vehicul, cu mașină. Asta doar cu feribotul. Și mai poți de aici să traversezi pe insula Hvar, din ce am văzut, dar nu știu dacă acum în extra sezon. Poate doar în plin sezon. Asta e motivul pentru care la Supetar sunt foarte dese feriboturile. Da. Pentru că mulți vin cu mașina până acolo și merg pe continent, în Split sau în altă parte cu mașina traversând insula și merg în feribot de acolo. Acum am ajuns la plaja pe care v-am arătat-o sus, Zlatni Rat. Dacă reușim să prindem tot așa o vreme bună și cald pentru a ne plimba sau asta chiar la plajă, poate mai venim o dată și vizităm mai bine și orășelul și mergem și la plajă. Dacă se întâmplă asta, vlogul continuă. Dacă nu se întâmplă asta, vlogul se încheie aici. Da. Mulțumim că ne-ați urmărit până la final. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne revedem în vlogul următor, de aici, de pe insulă.